Acatistul Sfintei Cuvioase Parascheva, sărbătorit pe 14 octombrie. Întru tine, Maică, cu o sârtie s-a mântuit cel după chip, că luând crucea ai urma lui Hristos și lucrând ai învățat să nu se uite la trup, căci este trecător, ci să poarte grijă de suflet, de lucru cel nemuritor. Pentru aceasta și cu îngerii împreună se bucură cu vioasă Maica Parascheva, Duhul tău. Preacuvioasei noastre Maici, mult milostivei Parascheva, prin os de umilință îi aducem noi, nevrednicii păcătoșii, pentru mijlocirile sale. Că mari daruri ne-am învrednicit a dobândi, de la izvorul cel pururea curgător de bunătăți al Mântuitorului nostru și să-i cântăm. Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Îngerii din cer, cu laude primind Duhul tău cel fecioresc din pământeștile lăcașuri, de bucurie te-au încununat pentru vrăniciile tale, că femeiesc trup purtând și fire slăbănoagă, ai știut a birui toate puterile vrăjmașilor prin bună înțelepciune. Pentru aceasta scântăm, bucură-te, înțeleaptă fecioară, bucură-te, porumbiță cuvântătoare, bucură-te, suflet îngeresc în trup fecioresc, bucură-te, vrenică mijlocitoare către Domnul, bucură-te, mângâierea oamenilor, bucură-te, alinarea de suferință, bucură-te, nădejdea noastră cea tare, bucură-te, întărirea credincioșilor, bucură-te, liman lin și neînvivorat, bucură-te, pilda punei cu cernicii, bucură-te, luminarea celor nepricepuți, bucură-te, scăparea celor desnătăjduiți, bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare. Așa împăratul tuturor răsplătește biruințele, așa mâna proniei cea nevăzută întărește neamul omenesc, îmbrățișând cu credință cele de dânsa rânduite spre mântuire. Pentru aceasta să ne depărtăm de nelegiuiri. Până când vom petrece păcate? Doamne, întărește inimile noastre ca să scântăm în fapte bune cântarea îngerească. Aliluia! Preacinstită Fecioară, către tine am năzuit, către tine care de multe ori ai luat pe sfinți și pe îngeri în ajutor la pământeștile ispite. Fie acum și pentru noi gramnic folositoare, căci te-ai învrednicit a intra înăuntrul casei mirelui cu candela luminoasă, precum ne-a povățuit Mântuitorul Hristos și primește cântarea aceasta. Bucură-te, mărgăritar neprețuit al vestieriei noastre! Bucură-te, floare neveștejită a Bisericii lui Hristos! Bucură-te, temelie neclintită a creștinității! Bucură-te, a fecioarelor înzestrătoare și rugătoare către Maica lui Dumnezeu! Bucură-te, ascultătoare a preoților cucernici! Bucură-te, gramnic ajutătoare a străinilor! Bucură-te, fierbinte mângâietoare a prigoniților! Bucură-te, milostivă povățuitoare a văduvelor! Bucură-te, învingătoare a dușmanilor! Bucură-te, izbăvirea tuturor celor ce te cheamă spre ajutor! Bucură-te, mare folositoare a sufletelor! Bucură-te, vindecătoarea de răni ale trupurilor! Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Spre tine pururea nătăjduim, de multe boli și primejdii
s-a izbăvit țara aceasta, alinând și prefăcând mânia cea cu dreptate pornită asupra noastră de la Dumnezeu, în bună și milostivă îndurare, prin ale tale rugăciuni, dar și acum, îngrozindu-ne marile nenorociri, la tine nătruim cu lacrimi să ne ajuți ca să scăpăm de primejdii și să cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Epivata, văzând lauda pământului ei răsărind dintr-o ale sale, cu bucurie te-a întâmpinat, preacuvioasă, mărturisindu-te cu mare cucernicie, iar noi, care în urmă ne-am învrenicit a dobândi moaștele tale, cum vom putea îndestul a propovădui minunile pe care le-ai făcut, de nu cântăm acestea? Bucură-te, luminătoarea Moldovei! Bucură-te, sprijinătoarea Epivatei! Bucură-te, învățătoarea părinților tăi! Bucură-te, ceea ce n-ai adunat averi pământești! Bucură-te, adunătoarea cereștilor daruri! Bucură-te, ceea ce n-ai primit hainele cele scumpe! Bucură-te, cinstitoarea hainei smereniei! Bucură-te, îndreptătoarea mândriei! Bucură-te, cinstitoarea fecioriei! Bucură-te, sprijinătoarea bătrânilor! Bucură-te, osânditoarea dușmanilor! Bucură-te, miluitoarea săracilor! Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Preacurată Fecioară Mărie, Maica lui Dumnezeu, primește și ale noastre datornice rugăciuni de la noi nevrednicii, pe care, prin mijlocirea noastră sfântă, ți le aduce spre iertarea păcatelor și ne dă nouă pace și mare milă de la Fiul Tău, căruia îi cântăm neîncetat. Aleluia! Celei după vrednicie și cu credință următoarea cuvântului lui Dumnezeu, care pentru buna cucernicie a primit darul vindecărilor și plata cerească prin glasul Mântuitorului zicând: slugă bună și credincioasă, intră într-o bucuria Domnului tău, îți aducem cântarea aceasta. Bucură-te, sămânță nerătăcită! Bucură-te, trup neobosit! Bucură-te, hrană duhovnicească! Bucură-te, aur lămurit! Bucură-te, foc arzător plevilor! Bucură-te, pământ de îndestulare! Bucură-te, rodul pocăinței! Bucură-te, îmblânzirea relelor cugetări! Bucură-te, risipitoare de furtuni! Bucură-te, aducătoare de mană! Bucură-te, dătătoare de mângâieri! Bucură-te, mijlocitoarea tuturor creștinilor către Domnul! Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Obosiți de truda gândurilor lumești, ne-am deșteptat acum noi, ticăloșii, lăcrimând că nu avem încotro întinde nădejdile după faptele noastre spre a ne liniști, nefăcând niciun lucru vrenic de mântuire și temându-ne de tăierea ca smochinul neroditor, cădem înaintea ta plângând, Sfântă Parascheva, și strigăm: miluiește-ne, că dinpreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu cântarea de mântuire. Aleluia! Cine nu te va ferici pe tine, cuvioasă, că te-ai învrenicit a potoli prin nevoințele tale spurtălnicia trupului și a dobândi mântuirea sufletească cu cinstea cea neluată de mâini omenești a cereștii mării? Sau cine nu te va ferici că ai străbătut prin viteazul tău cuget împletiturile vicleanului cele amăgitoare și le-ai rușinat? Pentru aceasta primește următoarea cântare. Bucură-te,
turnul biruinței, bucură-te, ușa mântuirii, bucură-te, pavăza credinței, bucură-te, lăcașul statorniciei, bucură-te, chipul bunătăților, bucură-te, apărarea cinstitei cruci, bucură-te, închinătoarea ei vrenică, bucură-te, că prin al ei ajutor ai fost izbânditoare, bucură-te, că prin trânsa te-ai făcut lui Hristos următoare, bucură-te, a biruinței frumoasă stâlpare, bucură-te, învingătoare a stăpânirii iadului, bucură-te, moștenitoare a cereștii măriri, bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare. Dar cum vom cânta mai cu vrenicie sau cu ce cuvinte vom lăuda mărirea faptelor tale, noi nevrenicii? Căci nici faptele, nici credința nu ne apropie de preacinstitele tale lucrări. Dar mărturisind slăbiciunea noastră, ne rugăm ție a ne ajuta și a mijloci către Dumnezeu să primească cântarea. Aleluia! Ne-au cuprins acum dureri de negrăit, niciun ajutor omenesc de la nimeni nu așteptăm. Toți ne-au părăsit deodată, până și plăcerile ce odinioară ne desfătau, acum se luptă cu noi. Vai de ticăloșia noastră, nu avem altă nădejde decât mila lui Dumnezeu și al tău ajutor sfânt. Pentru aceasta ne rugăm ție a ne ajuta, vindecându-ne ca să cântăm ție. Bucură-te, leacul durerii, bucură-te, mâna vindecării, bucură-te, casa ocrotirii, bucură-te, raza mângâierii, bucură-te, cortul îndestulării, bucură-te, răurarea fierbânțelei, bucură-te, mântuirea de boli, bucură-te, scăparea celor înspăimântați, bucură-te, isconitoarea pagubelor, bucură-te, privighetoare neadormită, bucură-te, stea luminoasă, bucură-te, scară izbăvitoare, bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare. Doamne, cercetează și vindecă pe robii tăi cei cuprinși de durere, zice Preacuvioasa, rugându-se neîncetat, că nu au reazem nici mângâiere. Iar zilele grele sunt și pentru că ne-am mântuit, să ne bucurăm și să cădem la Dumnezeu, pocăindu-ne și cântând Aleluia. Nelegiuirile noastre, mulțimea strâmbătăților pe care le-am pricinuit aproape lui nostru, astăzi ne osândesc și nu știm ce vom răspunde mergând la judecată, unde toți ne prigonesc, toți se ridică asupra noastră să ne împileze. Tu însă, o prea bună Maică, care asculți mărturisirea noastră, mișlocește către Domnul să prefacă starea osândirii noastre în bunătăți, scoțând din inimile vrăjmașilor noștri toată urăciunea și te vom preamări cu laude ca acestea. Bucură-te, mișlocitoarea celor greșiți! Bucură-te, folositoarea celor asupriți! Bucură-te, îndreptătoarea judecătorilor răi! Bucură-te, doveditoarea celor clevetiți! Bucură-te, scăparea celor judecați și osândiți! Bucură-te, contenirea patimilor! Bucură-te, nesprijinitoarea celor ce caută numai folosul lor! Bucură-te, neizmândire a mijlocitorilor celor vicleni! Bucură-te, domolirea celor puternici! Bucură-te, înlesnirea slăbănogilor! Bucură-te, stârbitoarea răutăților! Bucură-te, zvorătoare a milostivirii! Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare!
Acestea grăind, ne liniștim, ne veselim și ne bucurăm. Saltă sufletele noastre, că nici nu își vor râde de noi vrăjmașii noștri. Nu ne va părăsi Dumnezeul nostru până la sfârșit pentru rugăciunile tale preacuvioase, ci trimițând mila lui asupra poporului, precum este obișnuit, și noi, nevrenicii, ne vom împărtăși cu el de ale sale bunătăți, cu care dinpreună vom cânta lui Dumnezeu. Aleluia! La toți vom spune minunile tale, în glas vom cânta prăznuirea ta, după datoria obștii care ți-aduce spre mulțumire, mărire laudei tale, mărire îndelung răbdării cu care te-ai încununat, nevoindu-te prin credință, mărire faptei celei cu statornicie urmată după pilda iubitorului de oameni, pentru aceasta îl crâind către tine. Bucură-te, mireasă duhovnicească, bucură-te, cunona adevărului, bucură-te, toiagul biruinței, bucură-te, mărirea monahilor, bucură-te, povățuitoarea obștii, bucură-te, cinstitoarea cuvioaselor, bucură-te, păzitoarea sihaștrilor, bucură-te, pomenitoarea veacurilor, bucură-te, propovăduitoarea dreptei credințe, bucură-te, surpătoarea eresurilor, bucură-te, dobândirea slavei dumnezeiești, bucură-te, următoarea cuvântului ceresc, bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare. Pe Sfânta folositoare a celor ce sunt într-un nevoi, toți cu bucurie să o lăudăm pe cinstita Parascheva, că aceasta viață nestricăcioasă a luat în veci. Pentru aceasta, mărire aflat și darul de minuni cu porunca lui Dumnezeu cântând Aliluia. Rău cugetătorii, prin tine mustrați fiind, se înspăimântă văzând slava lui Dumnezeu, ce-a gătit-o omului depărtat de păcate, în tine luminând, văzând taina cea necuprinsă a chipului măririi asupra ta cuvioasă, că astăzi strălucește, aducând credincioșilor daruri de vindecări. Pentru aceasta ei s-au rușinat, pocăindu-se și noi ne-am veselit, cântându-ți ție. Bucură-te, izbăvitoarea noastră! Bucură-te, povățuitoare! Bucură-te, îndreptătoare! Bucură-te, isconitoare de rele! Bucură-te, aducătoare de bun miros! Bucură-te, otrăvitoare a jivinelor! Bucură-te, stârpitoare a insectelor! Bucură-te, ferirea de năluciri! Bucură-te, risipitoarea de grindină! Bucură-te, aducătoarea de ploi mănoase! Bucură-te, îmbelșugătoarea de roade bune! Bucură-te, veselitoarea plugarilor! Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Niciodată nu vom înceta a vesti minunile tale preacuvioasă, că de ne-ai fi tu stat tu rugându-te pentru țara aceasta pe care o păzești cu preacuratele tale moaște. Cine ne-ar fi izbăvit de atâtea primești? Sau cine ne-ar fi ușurat de bolile care au venit asupra noastră pentru păcatele noastre cele multe? Deci, împreună cu tine cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Zidurile casei părinților tăi n-au fost puternice, nici îndestulătoare, pentru a te opri de la mărirea hotărârii ce ai luat, făcătuindu-te a îmbrățișa viața cea monahicească. Pentru aceasta și depărtându-te de toată desmierderea și plăcerile lumești, haina cea scumpă cu a cerșetorului venind de la biserică ai schimbat-o, părăsindu-ți părinții ce te certau cu mustrări
de la asemenea plecare. Deci, cu smerenie, dobândind cele preanalte, de la toți auzi. Bucură-te, trandafir neatins de viermele trufiei, bucură-te, crin răsădit în grădina de sus, bucură-te, patul nevinovăției, bucură-te, scaunul domniilor, bucură-te, sceptrul celor ce conduc, bucură-te, ocrotitoare neobosită, bucură-te, apărătoare neînfruntată, bucură-te, mustrătoare a celor ce ne ispitesc, bucură-te, cinstitoare a celor ce ne miluiesc, bucură-te, întăritoare a celor ce ne slujesc, bucură-te, luminătoare a celor ce ne mângâie, bucură-te, împreună lucrătoare cu cei ce ne hrănesc, bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare. Suntem plini de păcate îndurate, Doamne, și greu se luptă sufletele noastre gândind la judecată, căci ce vom face noi păcătoșii, nepădindu-ne deodată neprevăzutul sfârșit? Milă cerem, Doamne, milă Hristoase al noastre, căci nu avem chip de îndreptare, nu trece cu vederea rugăciunile noastre și pocăința care în tot ceasul după păcate ne-a cuprins și primește ca pe o chezășie a bunei noastre voințe și a temerii de tine rugăciunea aceasta pe lângă care ți-aduce în mijlocitoare și pe Maica noastră Parascheva cântând cu dânsa timpreună. Aleluia! Mulți păcătoși mai înainte de noi și-au dobândit mântuirea umilindu-se. Cum dar noi ne vom depărta de această nădejde? Către tine însă ne dăștuim, preacuvioasă Maică, și nu vom fi rușinați, nedepărtându-te de noi, ca de păcătosul acela care lângă tine a fost înmormântat, fără a-i se cunoaște nevrednicia sa și pentru care ai cerut prin vedenie să-i se mute trupul cel stricat de lângă moaștele tale. Deci ne rugăm, primește rugăciunile și lacrimile noastre, mijlocind iertarea păcatelor noastre, pentru că scântăm. Bucură-te, smerenie înaltă, bucură-te, fecioară neînchinată, bucură-te, comoară nedeșertată, bucură-te, Maică prea lăudată, bucură-te, mântuirea cea smerită, bucură-te, lauda celor cinstiți, bucură-te, mângâierea celor nenorociți, bucură-te, povățuitoarea celor rătăciți, bucură-te, buna mea sfătuitoare, bucură-te, prea blândă îndreptătoare, bucură-te, a sufletelor veselitoare, bucură-te, grabnică ajutătoare, bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare. Nespusă este mângâierea noastră privindu-te cu noi petrecând ca un dar al lui Dumnezeu trimis țării acesteia. Că de ce boli am fost cuprins și nu ne-ai vindecat? În care întristări și nu ne-ai bucurat? De câte ori lipsiți, prigoniți și în războaie și tu ne-ai ajutat nouă, cu totul plinind cuvântul Mântuitorului din Evanghelia sa. Pentru aceasta, cu smerenie, dobândind dreapta cea preanaltă la scaunul măririi, îți cântăm ție. Bucură-te și lui Dumnezeu lauda cea cerească. Aleluia! Izbăvește-ne pe noi, Maică, de lăcuste, de gândaci și de toată răutatea. Izbăvește-ne pe noi, Maică, de foc, de grindină și de fulger. Izbăvește-ne pe noi, Maică, de chinul cel de veci și de ceasul osândirii și ne învrednicește a dobândi prin rugăciunile tale starea de-a dreapta în ziua judecății,
prin mântuirea sufletelor noastre, ocrotindu-ne și hrănindu-ne în pace până la răsuflarea cea mai de pe urmă, ca să scântăm. Bucură-te, alăută duhovnicească, bucură-te, trâmbiță apostolească, bucură-te, făclie luminoasă, bucură-te, rază cerească, bucură-te, nădejdea oamenilor, bucură-te, izgonirea demonilor, bucură-te, tămăduirea rănilor, bucură-te, feritoarea de răutăți, bucură-te, aducătoarea de bunătăți, bucură-te, luminătoarea casnică a Moldovei, bucură-te, izbăvitoarea lui Vasile Voievod și a altor multor miluitori, bucură-te, sprijinitoare și a mea, a smeritului păcătos, bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare. Ne închinăm lui Dumnezeu și cinstim sfintele tale moaște cuvioasă Maică Parascheva, propovăduind cu mărire și cântări toate minunile tale pe care, prin darul lui Dumnezeu și pentru a noastră mântuire, le-am dobândit. Bine primite fă rugăciunea noastră sfântă și grăbește totdeauna a ne ajuta ca să cântăm cu bucurie faptele tale și slava lui Dumnezeu. Aleluia! Ne închinăm lui Dumnezeu și cinstim sfintele tale moaște cuvioasă Maică Parascheva, propovăduind cu mărire și cântări toate minunile tale pe care prin darul lui Dumnezeu și pentru a noastră mântuire le-am dobândit. Bine primită fă rugăciunea noastră sfântă și grăbește totdeauna a ne ajuta ca să cântăm cu bucurie faptele tale și slava lui Dumnezeu. Aleluia! Ne închinăm lui Dumnezeu și cinstim sfintele tale moaște, cuvioasă Maică Parascheva, propovăduind cu mărire și cântări toate minunile tale pe care, prin darul lui Dumnezeu și pentru a noastră mântuire, le-am dobândit. Bine primită fă rugăciunea noastră sfântă și grăbește totdeauna a ne ajuta ca să cântăm cu bucurie faptele tale și slava lui Dumnezeu. Aleluia! Îngerii din cer, cu laude, primind Duhul tău cel fecioresc din pământeștile lăcașuri, de bucurie te-au încununat pentru vreniciile tale, că femeiesc trup purtând și fire slăbănoagă, ai știut a birui toate puterile vrăjmașilor prin bună înțelepciune. Pentru aceasta scântăm, bucură-te, înțeleaptă fecioară, bucură-te, porumbiță cuvântătoare, bucură-te, suflet îngeresc în trup fecioresc, bucură-te, vrednică mijlocitoare către Domnul, bucură-te, mângâierea oamenilor, bucură-te, alinarea de suferință, bucură-te, nădejdea noastră cea tare, bucură-te, întărirea credincioșilor, bucură-te, liman lin și neînviforat, bucură-te, pilda bunei cucernicii, bucură-te, luminarea celor nepricepuți, bucură-te, scăparea celor deșnătăștuiți, bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare. Preacuvioasei noastre maici, mult milostivei Parascheva, prin nos de umilință îi aducem noi, nevrenicii păcătoșii, pentru mișlocirile sale, că mari daruri ne-am învrenicit a dobândi de la izvorul cel pururea curgător de bunătăți al Mântuitorului nostru și să-i cântăm. Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Rugăciune către Sfânta Cuvioasă Parascheva. Doamne Dumnezeul nostru, Tu, Cel ce ai zis și s-a făcut toată făptura,
nu întoarce fața ta de la noi păcătoșii, ca să nu vină asupra-ne mânia cea groaznică și înfricoșătoare a durerilor, care este rodul păcatelor noastre, ce în toată ziua nenumărate cu nesocotință le săvârșim. Noi suntem păcătoși, netrebnici și plini de răutate, iar Tu ești izvorul vieții și al milostivirii. Nu ne lăsa, Doamne, nu trece rugăciunea noastră a păcătoșilor, nici ne răsplăti nouă după nelegiuirile noastre, ci pentru că nu suntem vrednici a câștiga milostivirea prin sârguința cea de toate zilele, dăruiește-ne Tu ca un îndurat mult milostiv. Doamne, pentru rugăciunile cuvioasei noastre, Maica Parascheva, dăruiește-ne nouă sănătate și viață ferită de toată răutatea și ne întărește cu Duhul Tău cel stăpânitor, ca din adâncul inimilor, cu bucurie, să slăvim prea sfânt numele Tău în veci. Amin.